Nu, s-a auzit un țipăt. Chiar s-a auzit un țipăt, jur. Bă, chiar s-a auzit un țipăt. Dar nu de aici, de departe. Și partea proastă e că... Stați așa că vine o mașină. Bă, ce faci? Băi, băieți, s-a oprit cineva la poartă, pe bune, și a început să claxoneze. Cheamă asta poliția! Hei, eu sunt Motrei și astăzi e Halloween-ul, așa că vom filma un clip mai special, mai bine zis vom rămâne peste noapte într-un cimitir. Este vorba de cimitirul din Gostinari, unde se află și schitul Barbu Belu. Este o locație foarte horror unde am încercat să mai filmez mai de mult, însă din păcate nici n-am parcat bine mașina în fața locației și au aruncat niște băieți cu sticle, cu cuțite, cu topoare după noi și a trebuit să cam fugim pentru că mi-era destul de frică să rămân fără mașină și fără cauciucuri pe acolo. Însă pentru că asta este Halloween-ul și este o ocazie mai specială, ne vom întoarce la cimitirul din Gostinari și vom încerca să filmăm. Dacă mai ieșim de acolo sau nu, rămâne de văzut. Pe lângă asta vreau să vă mulțumesc din toată inima pentru că doar ce am ajuns la 500.000 de abonați este o sumă uriașă, suntem deja 1,5 milion de oameni și vreau să știți că vă sunt foarte, foarte recunoscător. Vă mulțumesc din inimă tuturor celor care v-ați abonat la canal și ați avut încredere în mine și promit să nu vă dezamăgesc de acum încolo. Înainte să începem acest vlog, nu uitați să bușiți butonul de like, să băgați un comentariu și un share ca să ajungem pe locul 1 în trending, să vă abonați la canal dacă nu ați făcut-o încă deja, să porniți și clopoțelul la notificări ca să fiți mereu pe fază când postez eu câte un vlog nou. Și pe lângă asta v-aș fi foarte recunoscător dacă mi-ați da un follow pe profilul de Instagram, îl puteți găsi aici pe ecran sau jos în descriere. Bun, pe gata cu vorbăraia, ne vedem din cimitir. Bun băieți, doar ce am ajuns la cimitirul din Gostinari. Ultima oară când am venit noi aici nu s-a terminat prea bine pentru că eram cu Teo și cu Drake și Au aruncat ăștia cu cineva din nou